Fă voodoo. Îți dai seama ce amendă ea dacă ia contul din salariu, 10% din salariu, ei cât amenda, frate? Salariu, cât e salariu? Mare. Andreea Esca are puține probleme cu motorașul pentru că s-a gripat de când vorbește despre Steaua. Fanii campioane au o ultimă mulțumire, mai ales că echipa nu a reușit anul acesta. Ei, doar o mică inadvertență ca relatorația Andrei ar putea trece neobservată. Mergem la irealitate pentru a ne întâlni cu cel mai tare rege al bâlbelor de pe sezonul acesta, meteorologul de serviciu. În Muntenia este mai bine, maximele sunt cu câteva grade mai mari decât în Oltenia. Cum adică doar câteva? Păi numai atât? Doar o bâlbă mică să ne facem noi de râs că te băgăm în seamă? Tu poți mai mult, ia mai încearcă. Bună ziua! Țara noastră este în continuare în aceeași masă de aer rece cu structură verticală instabilă. Vai, și ne-a impresionat, bravo! Așa ești, colosal, mai tare decât oameni cu pretenții în bâlbologie. În aceeași masă de aer rece cu structură verticală instabilă. Ia mai zi odată. Cu structură verticală instabilă. Structură verticală instabilă. Poți să ai lumea la picioare, cu furca ca să-i întorci. Poți să ai lumea la picioare, cu furca... Am uitat cum începe. Atunci când îmi va fi mai greu. Deci mai mult data, zona și vino lângă mine, știu că vrei. Strânge-mă în brațe până nu la 3. Mă simt lângă tine, vreau să fiu mereu în preajma ta. Te iubesc cu nimeni n-ar putea. Aș vrea să fiu mereu în inima ta. Deci cânt în baie, pe unde apuc și eu, deci. Every night in my dream I see you, I feel you.